facem balanul în biserică. Vă apropiați, este o lucrare înaintea lui Dumnezeu, nu suntem la spectacol. Vă apropiați, filmați, sunt de acord, în liniște. Le avem înaintea noastră, așa cum spuneam, pe cei trei frați. Fratele Cornel, fratele Felician și fratele Ciprian. Îi vom aduce înaintea Domnului și vom face acest serviciu prin punerea mâinilor. Noi putem să punem mâinile, noi toți de aici, dacă vrem. Noi nu vom putea să îi puternicim. Prin punerea mâinilor pe care o facem noi, cerem autoritate de la Dumnezeu ca El să îi puternicească. Noi suntem uneltele în mâna lui Dumnezeu, dar Cel ce poate să facă ceva este Dumnezeu. Cei trei se vor așeza înaintea Domnului într-o poziție în care toată biserica trebuie să se așeze, de fiecare dată cheamă numele lui Dumnezeu. Scripturile spun: orice genunche a celor din ceruri, de pe pământ și de sub pământ, să se plece. Amin? Amin. Înaintea celui ce are putere, glorie lui Dumnezeu. Cel ce are putere să le dea binecuvântarea, să-i ajute în lucrare, este Dumnezeu. În numele Lui, în numele Sfântului Israel, vă veți pleca pe genunchi înaintea Domnului și vom rosti această rugăciune de consacrare, adică de punere deoparte pentru Dumnezeu acestor oameni. Amin. Și Cel ce le dăruiește puterea, izbânda și consacrarea pentru lucrare este Dumnezeu. Amin. Tată scump care ești în ceruri, la altar, sub mâinile slujitorilor Tăi, stau acești trei bărbați: Cornel, Felician și Ciprian. De sus, din locul locuinței Tale, privește cu bunătate. Te rog să-i investești cu putere. Te rog să le dai îndrăzneală. Te rog să-i călăuzești prin Duhul Sfânt. Și lucrarea Ta sub mâinile Tale, Doamne Dumnezeule, să propășească. Poporul Tău să se mulțească. Poporul Tău să fie binecuvântat, Doamne Dumnezeule. Ori de câte ori vor face o lucrare în numele Tău, autorizează-i de sus. Dă-le, Doamne Dumnezeule, puterea de care au nevoie în slujire. Mă rog să le binecuvintez casele lor, să le binecuvintez soțiile, să le binecuvintez copiii, să fie o mărturie în acest oraș, Doamne, și în lumea mare, pentru că i-ai amprentat Tu cu putere de sus. Te rog să-l binecuvintezi pe Cornel, pe Felician și pe Ciprian cu virtuți sfinte. Doamne Dumnezeule, atunci când se vor ruga la actul cinei, Te rog să-i însoțești în ceruri. Atunci când vor oficia binecuvântare de copii, Doamne Dumnezeule, dăruiește putere, ascultă-i în rugăciunea care o face către Tine și Te rog să-i faci bărbați înțelepți, să colaboreze cu slujitorii Tăi, în primul rând să colaboreze cu Tine și toată lucrarea să o facă cu sinceritate, fără să o facă suspinând. Știm că Te avem, păstorul cel mare, cel bun și minunat. De aceea îi predau în mâinile Tale, în numele Domnului Iisus Hristos, în puterea jertfei Sale și a dragostei Tale, ca păstor minunat. Amin. În prezența Ta, Doamne, ceata prezbiterilor, Doamne, ascultă porunca Ta. Pune mâinile peste acești trei frați care stau, Doamne, înaintea Ta și înaintea bisericii și cerem ca autoritatea Ta să se coboare prin mâinile noastre, peste frunțile lor, Doamne, peste sufletele lor, peste trupurile lor, să fie însoțiți și călăuziți din această clipă și până când îi vei chema, Doamne, către Tine de puterea și autoritatea Ta. Știm, Doamne, că nimic fără de Tine nu putem face. De aceea, Doamne, chemăm prezența Ta peste ei, Doamne. Atunci, Doamne, când vor rosti numele Tău, să-L rostească cu autoritate, Doamne.
Atunci când vor ridica către Tine, Doamne, mâini curate și rugăciuni și cereri, Doamne, Tu să le asculți, Doamne. Doamne, aduc înaintea Ta pe Cornel, Doamne, pe Felician și pe Ciprian. Frații mei, Doamne, cu care am tras la jugul acestei lucrări, Doamne, și cu care, când a trebuit să plângem, am plâns și cu care, când a trebuit să ne bucurăm, ne-am bucurat. Îți mulțumesc pentru ei, Doamne. Îți mulțumesc pentru dragostea cu care i-ai înconjurat, cu care m-ai înconjurat și pe mine. Îți mulțumesc Ție în mod deosebit în dreptul meu că m-ai așezat lângă niște frați deosebiți ca ei. Îți mulțumesc că mi-ai dat onoarea să slujesc împreună cu ei și îți mulțumesc că în seara aceasta, Doamne, le faci lor cinstea și onoarea pe care o merită. Îi pui înaintea bisericii într-o poziție privilegiată, dar în același timp într-o poziție grea, Doamne. Îți cer putere pentru ei, Doamne. Îți cer, Doamne, ca în clipele când nu vor ști ce să facă, Tu să fii sprijinul lor. Când vor avea întrebări fără răspuns, Doamne, Tu să le alini durerea și suferința. Și atunci, Doamne, când le va mai fi greu, să nu se întoarcă, Doamne, și să nu le pară rău de decizia pe care au luat-o. Și cu credință în Tine, Doamne, să meargă înainte. Tu ai spus, Doamne, că a dori să slujesc cineva, Ție este un lucru bun. Și, Doamne, știu că în această seară ei au făcut o alegere corectă. Alegerea pe care ar trebui, Doamne, să o facem cu toții, să Te slujim până la capătul vieții. De aici încolo, Doamne, îi încredințez în mâna Ta. Te rog, Doamne, pentru mine personal, ajută-mă să pot să lucrez bine cu ei, Doamne. Pe ei ajută-i, Doamne, să lucrăm împreună bine. Atunci când unul dintre noi, Doamne, șchiopătează, celălalt să fie sprijin. Atunci când unul dintre noi, Doamne, e slab, ceilalți să fie putere, Doamne. Te rog, întărește și puternicește-i Tu. În numele Fiului Tău prea iubit, Iisus Hristos, Domnul nostru al tuturor. Amin. Mă uit acum în clipele acestea către soțiile noastre. În seara aceasta s-a întâmplat un lucru minunat. Ei au fost chemați de Dumnezeu în lucrare. Să știți că s-ar putea să fie nevoie ca ei să plece de multe ori de acasă, chemați în lucrarea lui Dumnezeu. Vă rog să înțelegeți. Să știți că de multe ori s-ar putea ca ei să fie tampon între biserică și voi. Și de multe ori să se răsfrângă asupra voastră lucruri care n-ar trebui să se răsfrângă. Vă rog să înțelegeți. Vă spun asta din experiența mea personală, pentru că de multe ori am preferat și poate n-am făcut bine, dar Domnul să mă ajute și să mă ierte și soția și familia mea, pentru că de multe ori am preferat, decât să fie probleme în biserică, mai bine să se răsfrângă asupra mea și a familiei mele. Vă rog să le fiți un sprijin în tot ceea ce vor face. Vă rog să le fiți soțiile credincioase pe care Biblia ni le-a cerut ca un slujitor să le aibă. Zic ca Domnul să vă întărească și pe voi, familiile voastre, și să vă dea putere. Vreau să-i felicit aici pe toți trei. Permiteți-mi, Domnul să vă binecuvânteze. Domnul să vă întărească. Haideți să reocupăm locurile. Mai ne bucurăm în cântare. Vrem să ne mai bucurăm în cântare. Și știți, am sentimentul că încă lucrarea Domnului nu s-a terminat. S-a terminat o parte din lucrarea Domnului. Dar eu știu că Domnul mai are de lucru în seara aceasta. Știi de ce? Că Dumnezeu te iubește. Că Dumnezeu vrea să-ți arate și ție dragostea Lui.